Atenție la brânza pe care o cumpărați din piețe, vă poate băga în spital. Mai mulți producători nu-și vor mai putea vinde brânzeturile în piețele brașovene, după ce medicii de la Direcția Sanitar-Veterinară au descoperit că produsele lor sunt periculoase pentru sănătate. Mai precis, sunt pline de stafilococi. Controalele au fost făcute după ce câțiva copii aflați în tabără la Brașov au ajuns săptămâna trecută la spital cu toxi-infecție alimentară. Toți consumaseră brânză cumpărată din piețele brașovene. Și apesc